Tăblițele de smarald ale lui Tot. Tăblița 9. Cheia libertății spațiului. Ascultă-mi vocea, omule. Ce te învață despre înțelepciunea și lumina acestui ciclu? Ce te învață cum să alungi întunericul? Ce te învață cum să aduci lumina în viața ta? Caută, omule, să descoperi calea ce te duce spre viața eternă ca un soare. Ieși de sub vălul întunericului. Caută să devii o lumină în lume. Fă din tine un vas pentru lumină, o țintă pentru soarele acestui spațiu. Ridică-ți ochii către cosmos. Ridică-ți ochii spre lumină. Rostește cuvintele locuitorului, cântecul ce cheamă lumina. Cântă cântecul libertății. Cântă cântecul sufletului. Creează înalta vibrație care te va face una cu întregul. Fii una cu cosmosul. Contopește-te cu lumina. Fii un instrument al ordinii, o cale a legii pentru lume. Omule, lumina ta este marea lumină, care străluce prin umbra cărnii. Trebuie să te eliberezi de întuneric înainte de a te contopi cu lumina. Umbrele întunericului te înconjoară. Viața curge ca un șuvoi prin tine. Omule, trebuie să te ridici, iar corpul tău va pleca departe spre planurile care te înconjoară și care sunt totuși una cu tine. Privește în jurul tău, omule. Vezi-ți propria lumină reflectată. Chiar și în întunericul din jurul tău, lumina ta continuă să curgă prin văl. Caută de-a pururi înțelepciunea. Nu-i permite corpului tău să te trădeze. Stai în calea luminii. Alungă întunericul cu strălucirea ta. Să știi că înțelepciunea e veșnică. Ea există de când a început totul, făurind armonie din legea ce există pe cale. Ascultă, omule, la învățătura înțelepciunii. Ascultă vocea ce vorbește despre timpul trecut. Îți voi dezvălui învățături uitate. Îți voi povesti despre înțelepciunea ascunsă în trecut, pierdută în mijlocul întunericului din jurul meu. Să știi, omule, că tu ești întruchiparea tuturor lucrurilor. Doar că acest lucru a fost uitat, pierdut, când omul a fost înrobit, legat și ferecat în lanțurile întunericului. Cu foarte mult timp în urmă, am renunțat la trup. Am cutreierat liber prin imensitatea eterului, înconjurând unghiurile ce-l țineau pe om în robie. Află, omule, că tu ești doar spirit. Corpul nu înseamnă nimic. Sufletul e totul. Nu-i permite corpului tău să fie o închisoare. Alungă întunericul și călătorește în lumină. Renunță la trup, omule, și eliberează-te. Fii cu adevărat o lumină ce e una cu lumina. Când te vei fi eliberat din robia întunericului și vei călători în spațiu ca soare al luminii, atunci vei afla că spațiul nu e nelimitat, ci că are granițe sub formă de unghiuri și linii curbe. Află, omule, că tot ceea ce există e doar o reprezentare a lucrurilor și mai mărețe care vor veni. Materia este fluidă și curge ca un fluviu, transformându-se constant dintr-un lucru în altul. Învățătura a existat de-a lungul epocilor. Nu a fost niciodată schimbată, deși a fost îngropată în întuneric. Nu s-a pierdut niciodată, deși a fost uitată de om. Să știi că în spațiul în care locuiești se află alte spații la fel de mărețe ca cel al tău, împletite prin centrul materiei tale, dar totuși despărțite în spațiile lor proprii. Într-un timp de mult uitat, eu tot am deschis poarta, am intrat în alte spații și am aflat secretele ascunse. Adânc în esența materiei se află ascunse multe secrete. 9 sunt la număr dimensiunile ce se întrepătrund și 9 sunt ciclurile spațiului. 9 sunt difuziunile conștiinței și 9 sunt lumile dintre lumi. Da, 9 la număr sunt maestrii ciclurilor, care vin și de deasupra și de dedesubt. Spațiul e plin de lucruri ascunse, căci spațiul e împărțit de timp. Caută cheia către timp-spațiu și vei deschide poarta. Să știi că prin spațiu-timp conștiința există cu siguranță. Deși e ascunsă învățăturii noastre, ea există totuși de-a pururi. Cheia către lumile din interiorul tău se găsește doar în interiorul tău, căci omul e poarta misterelor și cheia care este una cu unul. Caută în interiorul cercului. Folosește cuvântul pe care ți l-am dezvăluit.
Deschide poarta din interiorul tău, iar atunci cu siguranță vei trăi și tu. Omule, tu crezi că trăiești, dar să știi că ai doar viață în moarte. Căci atâta vreme cât ești legat de corpul tău, pentru tine nu exista niciun fel de viață. Doar sufletul e liber să călătorească prin spațiu și are o viață care e cu adevărat viață. Restul nu e decât robie, o încătușare din care trebuie să te eliberezi. Nu gândi că omul e născut pe pământ, deși s-ar putea să vină de pe pământ. Omul e un spirit născut în lumină. Dar dacă nu știi acest lucru, nu poate fi liber niciodată. Întunericul îl înconjoară pe cel născut în lumină. Întunericul înrobește sufletul. Doar cel ce caută poate spera să se elibereze. Umbre te înconjoară, întunericul umple tot spațiul străluce, lumina a omului suflet. Umple întunericul spațiului. Ești copilul Marii Lumini, amintește-ți asta și vei fi liber. Nu adăsta în umbră. Ieși din întunericul nopții lumina. Lasă-ți sufletul. Tu, soare născut. Să se umple cu măreția luminii, eliberat din lanțurile întunericului. Un suflet care e unu cu lumina. Tu ești cheia întregii înțelepciunii. În tine se află tot timpul și spațiul. Nu trăi încătușat în întuneric. Eliberează-ți forma de lumina din noapte, măreață lumină ce umpli tot cosmosul. Curgi de plin către om. Fă din corpul lui o torță de lumină care să nu se stingă niciodată printre oameni. Departe în trecut, căutat am înțelepciune, învățături necunoscute omului. Departe în trecut, am călătorit în spațiu acolo, unde s-a născut timpul. Căutat am întotdeauna și mai multă înțelepciune pentru a o adăuga la cea pe care o aveam deja. Descoperit am că doar viitorul deținea înțelepciunea pe care o căutam. În jos, spre sălile din amenți am călătorit. Înțelepciune și mai multă căutând. Întrebat am maestrii ciclurilor despre calea spre înțelepciunea pe care o căutam. Le-am adresat această întrebare: unde se află sursa totului? Mi-a răspuns în tonuri prea puternice vocea maestrului nouă: eliberează-ți sufletul de corp și vino cu mine în lumină. Ieșit am din corpul meu, o flacără pâlpâind în noapte. Stat am în fața maestrului, scăldat în focul vieții. Cuprins fostam apoi de o forță mai puternică de înțelegerea omului. Am fost aruncat în abiș, prin spații necunoscute omului. Am văzut matrițele ordinii din haos și unghiurile nopții. Am văzut lumina răsărind din ordine și auzit am vocea luminii. Am văzut flacăra abisului, producând ordine și lumină. Am văzut ordinea născându-se din haos. Am văzut lumina răspândind viața. Apoi, auzit am vocea: ascultă și înțelege. Flacăra este sursa tuturor lucrurilor, cea care conține toate lucrurile în stare latentă. Ordinea care a emis lumina este cuvântul, iar din cuvânt se naște viața și existența tuturor lucrurilor. Vocea a vorbit din nou, spunând: viața din tine este cuvântul. Găsește viața din tine și vei avea puterea să folosești cuvântul. Îndelung privit am flacăra lumină, revărsându-se din esența focului, realizând că viața e ordine și că omul e una cu focul. M-am întors în trup și am stat din nou în fața celor 9. Ascultând vocea ciclurilor, vibrând de putere, au vorbit ei: află tu tot că viața nu e decât cuvântul focului. Viața pe care o tot cauți nu e decât cuvântul din lume ca un foc. Caută calea spre cuvânt, iar puterile vor fi cu siguranță ale tale. L-am întrebat apoi pe 9: maestre, arată-mi calea. Calea spre înțelepciune. Arată-mi calea spre cuvânt. Îmi răspunse el, maestrul 9: prin ordine vei găsi calea. Nu ai văzut că cuvântul se naște din haos? Nu ai văzut că lumina se naște din foc? Caută și în viața ta această ordine. Echilibrează-ți și ordonează-ți viața. Potolește-ți haosul emoțiilor și vei avea ordine în viață. Ordinea născută din haos îți va aduce cuvântul sursei, îți va aduce puterea ciclurilor și va face din sufletul tău o forță ce va traversa epocile, un soare perfect din sursă. Ascultat am vocea, iar cuvintele mi-au intrat adânc în suflet. Dintotdeauna am căutat ordinea care să mă poată apropia de cuvânt. Află că cel ce ajunge la el trebuie să fie mereu în ordine, pentru a putea folosi cuvântul, deși această ordine nu a fost,
și nici nu poate fi vreodată. Ascultă aceste cuvinte, omule. Fă-le parte din viața ta. Caută să cucerești această ordine. Și unul cu cuvântul vei deveni. Străduiește-te să obții lumina pe calea vieții. Caută să fii unul cu soarele, starea. Caută să nu fii decât lumina. Gândește-te doar la unicitatea luminii cu corpul omului. Află că totul e ordine născută din haosul născut în lumină. Tablița 10. Cheia timpului. Ascultă, omule. Învață din înțelepciunea mea. Află despre misterele adânc ascunse ale spațiului. Află despre gândul ce crește în abis, aducând ordinea și armonia în spațiu. Află, omule, că tot ce există ființează doar datorită legii. Cunoaște legea și vei fi liber. Nu vei mai fi niciodată înrobit de noapte. Departe, în spații ciudate, călătorit am în adâncul abisului timpului. Până când mi s-a revelat totul. Să știi că misterul e mister doar când el e învățătură necunoscută omului. După ce vei explora toate misterele sufletului. Învățătura și înțelepciunea îți vor aparține cu siguranță. Caută să înveți că timpul este secretul prin care te poți elibera din acest spațiu. Îndelung căutat am eu înțelepciunea. Și voi continua să caut până la sfârșitul eternității. Căci știu că de apururi se va îndepărta de mine țelul pe care doresc să-l ating. Chiar și maestrii ciclurilor știu că nu și-au atins scopul încă. Căci în înțelepciunea lor ei știu că adevărul se dezvoltă neîncetat. Odată, într-un timp trecut, m-am adresat locuitorului. L-am întrebat despre misterele timpului și spațiului. I-am adresat întrebarea care clocotea în mine. Maestre, ce e timpul? Îmi răspunse apoi. Maestrul. Află tot că la început exista vid și neființă, o neființă fără spațiu și timp. În aceea neființă a apărut un gând, semnificativ, atotbiruitor, care a umplut vidul. Nu există materie, ci doar forța, o mișcare, un vârtej sau vibrație. A gândului semnificativ care a umplut vidul. L-am întrebat pe maestru. Acest gând era etern? Îmi răspunse locuitorul zicând, la început, gândul era etern, iar pentru ca gândul să poată fi etern, trebuia să existe și timp. Astfel că în gândul atotbiruitor a apărut legea timpului. Da, timpul care există în toate spațiile, care plutește lin și ritmic, care se află de apururi într-o stare fixă. Timpul nu se schimbă, dar toate lucrurile se schimbă în timp. Pentru că timpul e forța ce separă evenimentele. Timpul nu se află în mișcare, dar tu te miști în timp, așa cum conștiința ta se mișcă între evenimente. Da, prin timp există o existență unică eternă. Să știi că, deși în timp ești despărțit, ești totuși unul în toate timpurile existente. Încet atunci vocea locuitorului, iar eu plecat am să meditez asupra timpului, căci știam că acele cuvinte erau pline de înțelepciune și că ele erau o cale de a explora misterele timpului. Adesea am reflectat la cuvintele locuitorului. Apoi, căutat am să aflu secretul timpului. Descoperit am că timpul se mișcă în unghiuri ciudate. Totuși, doar prin linii curbe puteam să sper că voi afla cheia ce îmi va permite să am acces la timp-spațiu. Descoperit am că doar mișcându-mă în sus, iar apoi spre dreapta, puteam să mă eliberez din timpul mișcării. Ieșit am din corp și m-am deplasat cu mișcări ce m-au schimbat în timp. Ciudate priveliști am mai văzut în timpul călătoriilor mele, multe secrete mi s-au înfățișat. Da, văzut am începutul omului. Am aflat din trecut că nimic nu e nou. Caută, omule, să afli calea ce duce prin spații care sunt formate în timpul ce va veni. Nu uita, omule, în timp ce cauți, că lumina este țelul pe care dorești să-l atingi. Caută lumina pe calea ta, iar țelul tău va dura de apururi. Nu-ți lăsa sufletul să se întoarcă spre întuneric. Sufletul să-ți strălucească, să fii un soare pe cale. Află strălucirea nemuritoare. Îți vei găsi întotdeauna sufletul ascuns în lumină, niciodată înrobit de întuneric, strălucind de apururi ca un soare al luminii. Da, chiar dacă e ascuns în întuneric sufletul tău, o scânteie a flăcării adevărate există. Fii unul cu cea mai măreață lumină. Descoperă în sursă sfârșitul țelului tău. Lumina e viața, căci fără măreața lumină nimic nu poate exista vreodată.
află că în toată materia formată, sufletul luminii există întotdeauna. Da, chiar dacă e ascunsă în întuneric, lumina primordială există întotdeauna. Odată am stat în sălile din Amenti și am ascultat vocea maestrilor din Amenti, rostind în tonuri ce răsunau în liniștea de acolo, cuvinte atotputernice. Au cântat cântecul ciclurilor, cuvintele ce deschid calea către dincolo. Da, am văzut marea cale deschisă și am privit un moment către dincolo. Văzut am mișcarea ciclurilor, la fel de imense pe cât putea transmite și gândul sursei. Știut am atunci că până și infinitul se mișcă către același final de negândit. Văzut am că într-adevăr cosmosul e ordine și o parte a unei mișcări care se întinde în tot spațiul, o parte a unei ordine a ordinilor, mișcându-se constant într-o armonie a spațiului. Văzut am rotirea ciclurilor ca niște cercuri uriașe pe cer. Știut am atunci că tot ceea ce are ființă crește pentru a întâlni o altă ființă într-o îndepărtată grupare a spațiului și timpului. Știut am atunci că în cuvinte se află puteri ce deschid planuri ascunse omului. Că exact în cuvinte stă ascunsă cheia ce va deschide calea spre ce e sus și jos. Ascultă, omule, acest cuvânt pe care ți-l încredințez. Folosește-l și vei descoperi puterea din el când îl vei rosti. Spune cuvântul zinuru și putere vei descoperi în el. Totuși trebuie să înțelegi că omul este din lumină și că lumina este a omului. Ascultă, omule, despre un mister mai ciudat decât toate câte se află sub soare. Află, omule, că tot spațiul e plin de lumi incluse în alte lumi. Da, una într-alta, dar totuși despărțite de lege. Pe când mă aflam în căutarea înțelepciunii, am deschis poarta ce le desparte de om. Chemat am din alte planuri ale existenței, una care era mai frumoasă decât fiicele oamenilor. Da, am chemat-o din spațiu, să strălucească la fel ca lumina în lumea oamenilor, folosit am toba șarpelui, purtat am roba roșie aurie, pus-mi mi-am pe cap coroana de argint, în jurul meu un cerc de cinabru strălucea, ridicat mi-am brațele și am rostit invocația, ce deschide calea spre planurile de dincolo, strigat am la maestrii semnelor ce se aflau în căminele lor, maestrii ai celor două orizonturi, cei ce păziți cele trei porți, ce stați unul la dreapta și unul la stânga, în timp ce steaua urcă pe tronul său și domnește peste semnul lui. Da, prinț întunecat din Arulu, deschide porțile tărâmului întunecat, ascuns, și eliberează-o pe aceea care o ții captivă. Ascultați la mine, maestri întunecați și maestri luminați. Pe numele voastre secrete vă numesc, nume pe care le știu și le pot pronunța. Ascultați-mă și supuneți-vă dorinței mele. Aprinsam apoi cu flacăra cercul din jurul meu și am strigat-o în planurile spațiu de dincolo. Fiica luminii, întoarce-te din Arulu. De 7 ori câte 7 ori trecut am prin foc. Mâncare nu am mâncat, apă nu am băut. Te chem din Arulu, din tărâmurile din Echerșegal. Te chem, Doamna a luminii. Eliberată era acum de maestrii nopții. Liberă să trăiască în lumina soarelui pământean. Liberă să trăiască ca și copil al luminii. Ascultați, copiii mei. Magia este învățătură și nu e decât lege. Nu vă temeți de puterea din voi, căci ea se supune legii ca și stelele de pe cer. Să știți că, fără învățătură, înțelepciunea este magică și nu vine din lege. Dar să știți că prin învățătură vă puteți apropia și mai mult de un loc în soare. Ascultați, copiii mei, și urmați-mi învățătura. Căutați continuu lumina. Străluciți în lumea oamenilor, fiți o lumină ce va străluci printre oameni. Urmați-mi și însușiți-vă magia mea. Să știți că toată forța e a voastră, dacă doriți asta. Nu vă temeți de calea ce va duce spre învățătură, ci, dimpotrivă, luminați calea întunecată. Lumina ți aparține, omule, e la îndemâna ta. Descătușează-te și vei fi liber. Află că sufletul tău trăiește în sclavie, încătușat de temeri care te fac rob. Deschide ochii și privește măreața lumină solară. Nu te teme, căci totul îți aparține. Teama este precum maestrul întunecatului Arulu, pentru cel ce nu a înfruntat niciodată teama întunericului. Da, să știi că teama are o existență creată de cei care sunt sclavii propriilor temeri. Eliberați-vă din sclavie, copiii mei, și pășiți
în lumina glorioasei zile. Nu vă îndreptați niciodată gândurile spre întuneric și veți deveni cu siguranță una cu lumina. Omul nu e decât ce crede el că e, un frate al întunericului sau un copil al luminii. Pășiți în lumină, copiii mei. Pășiți pe calea ce duce spre soare. Ascultă înțelepciunea mea. Folosește cuvântul pe care ți l-am încredințat. Folosește-l și vei găsi cu siguranță putere și înțelepciune și lumină pentru a păși pe cale. Caută și descoperă cheia pe care ți-am încredințat-o. Și vei fi de-a pururi un copil al luminii.